Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Pentru că multă lume m-a întrebat de ce nu mai postezi, ce ai făcut și da, ăștia am de ce să vă zic de ce? Pentru că ce mulți n-am mai avut nici idei și timp. Bine, timp am destul, da, na, pula mea. Înțelegeți voi? Și da. Pentru că n-am găsit ceva să filmez așa pe scurt. Am gândit să filmez fucking Minecraft, boss. Minecraft. Yay! M-am dus, bă, băiatule, dar m-am dus. Uite capre. Doamne. Oi, pardon. Și pentru că toată lumea zicea de ce așa copilăros, că... Da. Că de ce vorbesc așa urât în clipuri, de ce... Ai murit, te-ai dus? După cum puteți vedea, această oaie mi-a dat carne, pentru că asta este versiunea nouă de Minecraft 1 morți 1.15.90.1. Aici așa bineînțeles avem mobi noi, avem uidări, avem mă rog, o să facem noi pe parcurs. Dacă vreți să facem o serie de Minecraft, lăsați în secțiunea de comentarii și vom face, de ce nu, vom bate uidări, ne vom face construcții gigantice. Nu vom bate, bineînțeles, uidărul pentru beacon, să facem beacon-ul. Și da, vom merge să găsim în ocean chestii. Pentru că sunt temple sub ocean. Și de ce să nu? Adică deci, na, what the fuck. De ce să nu? Și nu voi face clipuri foarte lungi, cel puțin 5 minute. Pentru că na, timpul nu-mi rezervă. Mai am și eu, cum să zic, vreau timp. Păi am filmat 2 minute, așa că, bineînțeles, cred că voi face clipul ăsta un pic mai lung, de vreo 7 minute. 5 mei. Uite un castrat, nu nebune. Bă, nu-i corect, ăsta e cât un cub. Iaș. Mă rog, e ceva. N-am văzut. Nenorocitul. Nu scăpa el. Tot-i. Da. Și... bineînțeles, crafting-ul, pentru că crafting-ul se face de fiecare dată. Pentru că treabă. Da, apasă-mă pe X. Bineînțeles, nevoie, uitați, piston. Vedeți? Multe chestii noi. Bine, deci eu sunt cam singurul care mi-l arată acum, pentru că... well, da. Well, fac. Mă rog, baby. Întorc de cop. Ești un topor? Dacă ești gentleman. Hai mă, dă-mă și un topor. Perfect. Am unelte. Cred că am de copul, nu? Da, cum să nu. Ștergem asta, adică îl luăm. Bă, mă super. Mă duc sub pământ să caut diamante. Da, băieți. Mai un minut, 2 și închidem filmarea. În episodul următor s-ar putea să căutăm piatră. Îl fac. Și așa. În continuare, tot ce vrei tu. Și ce nu vrei, bineînțeles. Că dacă nu vrei, eu ce să-ți fac? Păcat. Dacă nu vrei, păcat. Da. Eu cred că voi închide filmarea aici. Eu am fost BubuTube, iar noi ne vedem data viitoare. Bineînțeles, dacă vreți să facem alte serii, de exemplu PewDiePie sau PewDiePie Tuber Simulator, adică cred că ați auzit de jocul ăla, că e destul de popular. Doar și PewDiePie a făcut promovare pentru că dar e jocul lui. Și na,
dacă vreți o serie, acest joc, lăsați în comentarii. Și bineînțeles jocuri pentru telefon, pentru tablete și probabil pentru PC, dar numai când îmi voi lua PC-ul sau cel puțin laptopul, pentru că l-am stricat când m-am enervat. Na, mă știți pe mine, colegii mei mă știu pentru că cam stric orice, sparg. Na, eu am fost BubuTube, iar noi ne vedem data viitoare. Nu uitați să vă abonați cei care sunt noi și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!